Setul de o piese pentru măcelărie. Setul conține o toporișcă pentru oase, 4 cuțite de dezosat, unul de filetat, unul de înjunghiat sau sacrificat. Asatul de ascuțit. Acest set este disponibil pe cuțitul-măcelarului.ro. Setul de 8 piese pentru măcelărie. Setul de 8 piese pentru măcelărie. Setul de 8 piese pentru măcelărie. Perfect. Mai rapid, încă o dată. Scoate mâna din cadru. Mi se bâlbâie limba în gură. Nu-ți face griji, că se bălbie bine. Ai auzit? Și... Da, zi. Setul de 8 piese pentru măcelărie. Mai tare. Aoleu, tare, încet, repede. Setul de 8 piese pentru măcelărie. E perfect. E perfect. Mai repede nu pot. Nu, e perfect așa cum e. Bine. Acum. Cuțite de dezosat. Așa. Un cuțit de ăsta, bine, 4 cuțite de dezosat, unul de filetat și altul de înjunghiat sau sacrificat. Ok, care sunt alea 4? Asta de aici, astea și astea. Da. Ok, poți să arăți cu mâna către ele, gen 4 cuțite gen de înfiletat, ai zis? De dezosat, că m-ai zăpăcit. Unul de filetat și altul de înjunghiat sau sacrificat. Perfect. Încă o dată. Deci, setul conține O toporișcă, 4 cuțite de desosat, unul de feliat. Nu e bine. Filetat și unul de înjunghiat. cumva asta și pentru mine. Pe mai zăpăcit tu. E pe mine cuțitele. Deci, și cu asta se numește toporișcă. Toporișcă. O toporișcă. Poftim? Că tu bănuiești că ai o scrisă pe care ți-l înțelegi și nu.